Arafa pântecoasă doar de sfeșnic mai e bună și mucoasa lumânare sfârâind săul și larde. Și în această sărăcie te inspiră. Cântă, barde! Bani n-am mai văzut de un secol. Vin? N-am mai băut de o lună. Un regat pentru o țigare. Se umplu norii de zăpadă cu chimere. Da de unde? Scârție de vânt fereastră? În pod miaună motanii. La curcan vânătă-i creasta și cu pasuri melancolici, meditând îmblă în ogradă. Ce frig! Îmi văd suflarea. Și căciula cea de oaie pe ureche am tras-o zdravă-n, iar de coate nici că-mi pasă. Întocmai ca țiganul care bagă degetul prin rara casă de nevod, cu amele coate eu cerc vremea de se moaie. Cum nu sunt un șoarec, Doamne, măcar totuși are blană. Mi-aș mânca cărțile mele. Nici că mi-ar păsa de ger, mi-ar părea superbă, dulce, o bucată de Homer, un palat borta în perete și nevasta o icoană. Pe păreți cu colb, pe podul cu lungi pânze de păianj înroiesc floșnițele roșii, de ții drag să te uiți la ele. Greu-li dimindir de paie. Și apoi din piata în piele nici că au ce să mai sugă. Într-un roi mai de un stânjen au ieșit la promenadă. Ce petrecere gentilă! Floșnița aceea e bătrână, cuvios în mers pășește. Celai cavaler e iute? Oare știe franțuzește? Ceea ce înconjură mulțimea e o romantică copilă. Mi-e frig. Iată cum pe mână codești un negru purec. Să moi degetul în gură, am să-l prinz. Bala, sărac. Pripășit la vreo femeie, știu că ar vede pe dracu, dar eu, ce-mi pasă mie? Bietule îns, la ce să-l purec? Și motarul toarce în sobă de blazat cei. Mai motane, vino cu să stăm de vorbă, unice amic și ornic. Dar fiind lume un sat de mâțe, zău că-n el te-aș pune vornic, ca să vezi și tu odată boieria cei, sărmane. Oare ce gândește hâtru de stăghem și toarge într-una? Ce idei se înșiră dulce în mâțeasca-i fantazie? Vreo cucoană cu albă blană, cu amorul iurâmbie, randevui a dat în șură. Ori în pod, în găvăună. Dar fiind lume numai mâțe, tot poet aș fi? Tot una. E unând în ode înalte, tragic miorlăind un gheric. Ziua tologit în soare pândind cozile de șoarec. Noaptea în pod, cerdac și streșini, hainizând duios la lună. Filozof de-aș fi, simțirea mea ar fi veșnic la aman, în prelegeri populare idealele le apăr și junimei generoase, domnișoarele ce scapăr, li arăt că lumea vis e, un vis sarmut, de motan. Sau ca popă, colo în templul închinat ființei care după chip și asemănare a creat mâțescul neam. Aș striga,
O, motonime, motonime, vai haram de al tău suflet, motonime, nepostin postul cel mare. Ah, sunt printre voi de aceia care nu cred tabla legii, firea mai presus de fire, mintea mai presus de minte, ce destin motonimi-l desfășură înainte. Ah, atei, nu tem ei iadul și a lui duhuri, liliecii. Manatema a sit să-l scuipe oricare motan de treabă. Nu vedeți ce înțelepciune e în făptura voastră chiară? Oh, motanii fără de suflet, la zgâriet el v-a dat gheară și la tors v-a dat mustețe. Vreți să-l pipăiți cu lava? Și din clandir se stinge căpețelul de lumină. Moșule, mergi de te culcă, nu vezi că s-a întunecat? Să visăm favor și aur, tu în codlon și eu în pat. Aș putea să dorm în cala. Somn a gândului odihnă. Acoperem ființa cu a ta mută armonie. Vino somn, ori vino moarte, pentru mine e tot una. Doi petrece încă cu mâțe și cu purici și cu luna. Ori de nu, cui ce-i aduci? Poezie? Sărăcie.